Bună tuturor! Eu sunt Florina de pe canalul Florina Reads and Lives, iar astăzi discutăm mai mult în partea de Lives. Înainte de a începe, doresc să vă urez sărbători fericite, un Paște cât mai liniștit, un weekend prelungit foarte relaxant, împreună cu familia, cu prietenii, tot ce vă doriți și așa mai departe. Mi-am ales cu siguranță cea mai proastă joi în care să postez ceva despre bani și despre cum să economisești și cum să nu cheltui bani. Fiind toată nebunia asta cu Paștele, toți trebuie să cheltuim un pic peste limita bugetului nostru și înțeleg că sunt tot felul de situații neprevăzute și cheltuieli neprevăzute. Însă au trecut primele 3 luni din 2026, așa că m-am gândit să fac un scurt update despre cum merge pentru mine Low Buy Challenge, No Buy Challenge pentru anul acesta. Am pe telefon un Excel în care am statisticile anului, în care am o medie cu tot ce am cheltuit pe lunile ianuarie, februarie, martie și în acest sheet mi-am notat și No Buy, ce nu vreau să cumpăr, și Low Buy, adică o limită pentru anumite categorii. Dacă vreți să vedeți mai multe detalii despre acest challenge, dar și review-ul pentru anul 2025, o să vă las linkurile în descriere și la acele videoclipuri. Să începem cu categoria de No Buy. Aici primul punct era plante și am reușit cu brio până în luna aprilie să nu cumpăr nicio plantă în casă. Am mai pierdut dintre ele, dar în continuare voi menține challenge-ul, deci nu le voi înlocui. Al doilea punct era mobilier și am notat aici o excepție, posibil dulapul de pe balcon în care aș vrea să-mi depozitez pământul pentru plante, ghivece, chestii care se țin de obicei pe balcon. M-am uitat la dulapul la care visam în decembrie și de la 600 de lei s-au făcut 1000 de lei. Nu cred că se merită să cheltui 1000 de lei pe un dulap pe care să-l țin afară în frig și în ploaie, de aceea o să mă mai gândesc până la finalul anului sau poate să găsesc o altă alternativă până la finalul anului, pentru că în paralel cu a nu cumpăra mobilier, mi-am pus și o limită în partea de low buy de obiecte pentru casă la care o să ajungem, care era de 1000 de lei. Așa că dacă eu plătesc pentru mobilierul pe balcon doar 1000 de lei, ce mai mă fac cu restul lucrurilor pe care poate trebuie să le cumpăr? În secțiunea de cărți și reviste nu am reușit chiar 100% să mă țin de challenge pentru că am achiziționat 2 cărți. Prima dintre acestea, cred că ați mai văzut-o, deși nu știu sigur, este vorba despre Bani în mișcare de Iancu Guda. Nu mai țin minte când am cumpărat cartea asta, dacă era între Crăciun și Revelion, dacă era în anul 2025, dacă era deja anul 2026, oricum în concediul acela pe care l-am avut mai prelungit la finalul anului. În orice caz am considerat această carte un cadou și nu am considerat că am trecut cumva peste low buy-ul din anul acesta, pentru că cumva am primit bani de la maică-mea, de la bunica mea, whatever, și am luat din banii ăia, așa că cumva am considerat-o cadoul lor pentru mine. Dar da, aceasta este prima achiziție din acest an care nu s-a potrivit cu low buy-ul, no buy-ul meu de anul acesta. Cea de-a doua achiziție este una recentă și nu ați văzut-o încă pe canal pentru că nu o să facă nimeni un book haul pentru 2 cărți. S-a întâmplat chiar săptămânile trecute sau cel puțin în luna martie, pentru că am primit această recomandare de la voi. Am început-o pe Voxa în audiobook, unde oricum plăteam abonament, și la un moment dat, în mijlocul lecturii sau, mă rog, după ce n-am mai ascultat 2-3 zile, cartea pur și simplu a dispărut de pe Voxa. Nu mai știu nici unde am rămas, a trecut ceva timp de când am început-o și nu mai țin minte acțiunea, așa că va trebui să o încep de la început. Și am căutat-o pe Vinted, am găsit-o la 35 de lei și am zis hai să o iau, poate apuc să o citesc până la videoclipul cu cărți recomandate de voi, partea a doua pe care aș vrea să-l postez în viitor apropiat, că s-au adunat câteva recomandări și îmi place să fac genul acela de videoclipuri. Este vorba despre Povești de groază. Este o carte scrisă de un autor maghiar, de aceea am cumpărat-o pentru că simt că are potențial, simt că îmi place și că este pe gustul meu prin limbajul pe care îl folosește autorul, prin cum descrie el acțiunile și pe ce se bazează cartea, dar o să vă țin la curent după ce o să citesc, pentru că momentan trebuie să o reîncep, nu mai țin minte unde am rămas. Următoarele 2 puncte, comandat de mâncare acasă și electrocasnice și device-uri, au fost îndeplinite, deci nu mi-am comandat deloc mâncare acasă.
acasă, sigur aici ar fi fost excepția, de exemplu dacă e ziua mea și comand pizza, ok, asta nu o să o adaug aici, deci este o excepție, dar să nu comand mâncare acasă, așa că n-am chef să gătesc. Ceea ce am reușit, n-am comandat deloc mâncare acasă, dar nici nu a fost încă ziua mea. Cel referitor la electrocasnice și device-uri se referea să nu-mi cumpăr, de exemplu, un aparat care face orez sau un sandwich maker sau încă o lampă. De fapt, lampa ar fi fost mai mult la mobilier pentru casă, dar ca idee se referea în sensul să nu investesc în obiecte care fac poate un singur lucru, care e posibil să adune praf. Consider că aveam toate device-urile necesare deja și nu mai am nevoie de niciunul nou, ceea ce se dovedește a fi adevărat în primele 3 luni ale anului. Trecem acum în partea de low buy, adică anumite categorii din bugetul meu unde mi-am setat o limită. Până la finalul anului ar trebui să mă situez cu toate cheltuielile din acea categorie sub limita respectivă. Prima categorie despre care discutăm, pe care am și menționat-o înainte, este obiecte pentru casă, în care avem, de exemplu, ustensile de bucătărie, vaze, rame, whatever. Aici limita era de 1000 de lei și, după cum vă spuneam, dulapul pe care aș fi vrut să-l cumpăr pe balcon costă acum 1000 de lei, deci cu siguranță o să trebuiască să regândesc o altă strategie pentru dulapul de pe balcon sau această cumpărătură va trebui să aștepte și momentan am cheltuit în această categorie 200,5 lei. Adică aș mai avea disponibil până la finalul anului 799,5 lei, deci putem spune 800 de lei. Până acum e ok, vedem ce se mai întâmplă. La categoria chefuri, ieșiri cu prietenii, ieșiri în oraș, deci nu mâncat în oraș, ci pur și simplu ieșiri, aveam o limită de 400 de lei pe lună și am cheltuit în medie 294 de lei, deci asta e o medie pe lună, ceea ce înseamnă că până în prezent mă situez sub acea limită de 400 de lei pe lună. Prietenii mei aparent n-au vrut să ne întâlnim la acest început de an. După care avem o categorie la care nu stau foarte bine, este vorba despre mâncat în oraș. Vă spuneam la începutul anului că aș vrea să mă încadrez la sub 100 de lei pe lună pentru mâncat în oraș, pentru că dacă mănânci o singură dată pe lună, o mâncare cu o băutură s-ar încadra la limita de 100 de lei. Ei bine, ce să vedeți, nu mi-a reușit schema. Mă așteptam la această categorie să fie foarte greu de îndeplinit, de aceea mi-am și pus o limită atât de jos, deci chiar am vrut să mă focusez pe mâncatul în oraș, nu o să-mi dau în cap că am depășit această categorie sau că media în prezent este mai mare decât cât mi-am propus la începutul anului, însă mi-aș dori ca în acest an pe asta să mă focusez, să nu mănânc atât de mult în oraș, să fiu atentă când ies în oraș. Poate să nu-mi iau, nu știu, dacă mă duc eu singură și mi-e foame, să nu-mi cumpăr de la Panemar sau nu știu ce, să aștept până acasă sau să-mi iau un snack cu mine și așa mai departe. Acestea fiind spuse, până la finalul anului ar trebui să cheltui maxim 1200 de lei, ceea ce înseamnă în medie 100 de lei pe lună. În prezent am cheltuit deja în primele 3 luni ale anului 409 lei, adică o medie de 136,3 lei pe lună, ceea ce este mai mult decât m-am gândit eu inițial, dar am și mâncat mai mult decât o dată pe lună în oraș. O să mă gândesc la o strategie în a reduce această categorie până la următorul review și o să vedem unde ne situăm, dacă am îmbunătățit această categorie și dacă până la final o să mă încadrez în cei 1200 de lei. La categoria de haine o să pară că am cheltuit mult până acum, însă normal că atunci când vine primăvara îți iei papuci, îți iei o geacă de primăvară și așa mai departe, deci mă așteptam ca aceste cheltuieli să se afle în prima parte a anului, iar restul de cheltuieli mă aștept să fie în toamnă, iar până atunci doar cheltuieli, achiziții mici sau nu foarte costisitoare. Aveam o limită de 1500 de lei la haine pe tot anul și am cheltuit deja 863 de lei. După cum vă spuneam, mi-am cumpărat 2 perechi de Adidas pentru primăvară, o geacă de primăvară și sper ca până la toamnă să fiu asigurată cu ce am în prezent. După calculele mele îmi rămân 637 de lei de cheltuit, din care îmi propun ca 500 de lei să meargă pe încălțări de iarnă, bocanci, cizme, nu știu ce și o pereche de blugi în toamnă când mă aștept să trebuiască să înlocuiesc blugii pe care i-am. Poate vi se pare un pic ciudat să cheltui atât de puțin pe haine, dar mie chiar nu-mi place să merg la cumpărături, nu-mi place să merg în mall, să mă uit doar așa ce mai e la reducere. Mă duc strict când este necesar și trebuie să mă duc fizic pentru că, după cum știți și bănuiesc că și voi sunteți în aceeași situație, la pantaloni e mai complicat să-ți găsești mărimea potrivită dacă ți-i comanzi de pe net. În schimb, la papuci, da, se zice că mai merge, deși și acolo am avut o neprevăzută. Port același număr de ani de zile și culmea anul ăsta nu mi-au fost buni.
în fine, astea sunt alte discuții. Ultima categorie din low buy-ul meu pe anul acesta sunt dulciurile, în care mi-am propus să consum 50 de lei pe lună, adică un total de 600 de lei până la finalul anului. În prezent sunt la 69,45 de lei pe lună în medie, adică 208,35 lei. Ok, intru prea mult în detalii la astea, însă ce voiam să menționez aici e că, de exemplu, în februarie am cheltuit 94 de lei, care clar e aproape bugetul pe 2 luni. De ce s-a întâmplat asta? Pentru că mi-am cumpărat cafea pentru acasă și cafea pentru lucru, acolo fiind un aparat cu bobe care mă ajunge vreo 2 luni jumate și acasă fiind cafea măcinată. Și de aceea aceste cheltuieli, nimerindu-se în aceeași lună, clar au fost mai costisitor și practic nu am putut să cheltui pe nimic altceva în categoria de dulciuri, mici plăceri ale vieții, cafea în oraș și așa mai departe. M-am gândit ca pe viitor, ca să fie mai real, adică pe mine nu mă deranjează faptul că îmi cumpăr cafea la lucru sau că îmi cumpăr cafea acasă, mă deranjează când îmi cumpăr cafea în oraș, când îmi cumpăr dulciuri, când îmi cumpăr prea multe dulciuri sau când puteam să am la mine o alternativă făcută de mine, mai sănătoasă sau un fruct și am ales să-mi cumpăr dulce. Pentru a putea trecui mai bine acele cheltuieli și a fi mai relevant pentru mine la finalul anului, m-am gândit ca pe viitor să mut aceste cheltuieli de cafea pe care mi-o cumpăr acasă și cafea pe care mi-o cumpăr pentru lucru, deci efectiv punga de cafea, în alimente sau neprevăzute, nu știu, într-o altă categorie din bugetul meu, pentru a fi relevant. Deci ca să văd la finalul anului dacă chiar am cheltuit pe dulciuri și pe cafele în oraș atât de mult sau... Da. În concluzie, după primele 3 luni ale anului, am ajuns la acest rezultat. În general, low buy-ul, no buy-ul funcționează bine. Cel mai mare challenge pentru mine este mâncatul în oraș. O altă categorie la care trebuie să am grijă sunt dulciurile, cafele în oraș și așa mai departe. Dar, per total, eu zic că mă încadrez, eu zic că merge bine. Voi încerca să mă focusez pe aceste categorii pe viitor, celelalte fiindu-mi deja ușor de atins, aș zice eu, pentru că unele dintre acestea le-am avut și anul trecut. Acestea fiind spuse, vă rog să-mi spuneți dacă voi ați ținut vreodată un astfel de challenge, pe ce vă cheltuiți voi mare parte din buget, unde ați vrea să fiți mai atenți sau să reduceți. Ne auzim în comentarii, vă doresc sărbători frumoase, minunate, alături de cei dragi, pe data viitoare. Pa!